ocazia împlinirii frumoasei vârste de 39 de ani, a doua oară, mă simt onorată să îți urez un călduros la mulți ani, împlinirea tuturor dorințelor, sănătate și poate te ia și pe tine cineva anul ăsta. La mulți ani, avocata noastră, te iubim mult, să fii sănătoasă. Pada mea pornit. Să fii sănătoasă, la pungă groasă, la cât mai multe dosare penale. Și cam atât. Că civile nu prea-ți plac, banii nici atât, bărbații nici atât, mai ales că e o secetă la corpul tău. Te iubim mult, la mulți ani! Geto, te-am sunat să spun la mulți ani, multă sănătate. De fapt nu te-am sunat, vreau să spun la mulți ani. Sănătate, nu multă sănătate, sună de căcat. Sună ca și cum ți-a spune la mulți, prea mulți, mai mulți ani. Sănătate și am voie bună. Te iubesc mult și abia aștept să ne vedem. Și atât. Te iubesc.